Oglinda Fermecată, un podcast cu Daniela oferit de Shape Divine. Astăzi la Oglinda Fermecată am onoarea și plăcerea de a-l avea alături de noi pe conferențiar dr. Sebastian Grădinaru, unul dintre medicii chirurgi de o empatie extraordinară, care m-a impresionat și nu doar pe mine, ci și pe toți oamenii pe care i-a tratat, lucru care reiese din recenziile acestor oameni. Îți mulțumesc că ți-ai făcut timp să vii alături de noi, Sebastian, și sunt foarte încântată că o să ne luminezi, cum îmi place mie să spun, despre subiectul de astăzi, care este cancerul colorectal și cancerul gastric, de fapt chirurgia gastrică și chirurgia colorectală. Bine ai venit! Bine v-am găsit! Pentru mine este o onoare faptul că am fost invitat aici, deși ne cunoaștem de multă vreme. Abia după ce am aflat despre podcasturi și am văzut câte personalități au venit aici, m-am simțit oarecum mic în comparație cu toate somitățile pe care le-ai avut pe acest fotoliu, astfel încât onoarea este de partea mea și mă bucur că, fiind prieteni de atâta vreme, putem să discutăm acum și să încercăm să-i ajutăm și pe toți ceilalți să își completeze cumva informațiile cu lucruri reale, cu lucruri bazate pe dovezi. Cu informație reală, dar da, așa este și din nou ai vorbit cu modestia care te caracterizează, ești o somitate în domeniu, asta este incontestabil. Așadar, luminează-ne ce se întâmplă, care sunt primele simptome, că atunci când ne confruntăm cu o afecțiune a tubului digestiv, ce trebuie să urmărim? Că am observat că în multe cazuri și în tumorile stromale, gastrointestinale, semnele inițial nu sunt foarte evidente, adică senzația de prea plin după masă sau un disconfort abdominal. Pe toți ne doare burta, între ghilimele, mai devreme sau mai târziu sau la un moment dat. Spune-ne unde trebuie să fim atenți și către ce să ne îndreptăm atenția. Din păcate, marea majoritate a cancerelor digestive se prezintă la medic în faza complicațiilor. Ăsta este un fapt. Excepție fac oarecum cancerele de la extremitățile tubului digestiv, adică acele esofagiene și rectale inferioare, alea pot să dea simptome mai timpurii. Cu toate că dau simptome mai timpurii, alea sunt și niște tumori care pot evolua fulminant, adică deși sunt mai simptomatice decât celelalte, totuși invazia locală de multe ori poate fi destul de importantă. Avantajul acestor cancere a extremităților sunt faptul că pot fi diagnosticate ușor, sunt mult mai accesibile, cel esofagian prin endoscopie digestivă superioară, cel rectal inferior chiar și prin tușeu rectal, care este o manevră obișnuită pentru orice consult clinic, nu numai în specialitatea chirurgie, dar și în alte specialități, cum este urologia, de exemplu. Și ca atare avem, în plus, pe lângă faptul că sunt diagnosticate de vreme, avem și mai multe tipuri de tratamente la care sunt sensibile, fiind multe dintre ele cu epiteliu squamos, vorbesc de cele anale și cele esofagiene superioare, răspund foarte bine și la radioterapie, pentru că trebuie să știm că toate celelalte cancere digestive, din păcate, nu prea răspund la radioterapie. Adică radioterapia este rezervată oarecum situațiilor excepționale, fie atunci când când nu avem altă șansă și avem o tumoră inoperabilă pe care sperăm cumva să o facem operabilă și nu reușim să facem lucrul ăsta doar cu chimioterapie, și atunci se fac doze scurte de radioterapie, cum este de exemplu un cancer de pancreas, acela care este nerezecabil, dar nemetastatic, sau cum se mai poate întâmpla să fie și în cancerul gastric, în care să putem să facem radioterapie doar pentru a limita oarecum invazia locală.
însă nu ne așteptăm la niște rezultate extraordinare de la radioterapie, excepție făcând esofagul și rectul inferior. Deci radioterapia doar în aceste cazuri, iar în rest chimioterapie probabil, nu? Pe ce se merge chirurgical? Pentru toate sau celelalte tipuri sau... de cancere digestive, de primă intenție este chirurgia. Indiferent despre ce cancer digestiv vorbim, prima intenție totdeauna este chirurgia, adică în aceste condiții sau în aceste tipuri de tumori, chirurgia este cea care aduce cele mai mari beneficii. Este singura care poate să, atunci când este posibilă, bineînțeles, poate să influențeze evident supraviețuirea de lungă durată. Da. Și apoi chimioterapia. Sau... Și apoi chimioterapia. Chimioterapia se adresează în general cancerul local avansate după ce au fost operate, dacă sunt rezecabile, da? Și se adresează fără a avea indicație chirurgicală cancerul metastatice, care acelea vor face de la început chimioterapie și vor merge pe tratamentul ăsta cu chimioterapie atâta cât suportă organismul sau atâta cât există beneficii, cât se observă un răspuns terapeutic. Acum revenind la prima întrebare și anume ce am putea noi să facem. Tocmai asta zic, datorită faptului că majoritatea acestor cancere digestive, și aici mă refer la toate, adică la tot tubul digestiv, începând de la esofag, stomac, duoden, jejun, ileon, ficat, pancreas, căi biliare și colecist, colon, rect, adică toate cancerele digestive în general au această caracteristică și anume că evoluează foarte mult asimptomatic. Și de obicei atunci când apar simptomele, ele reprezintă practic niște urgențe. Fie că vorbim de sângerare, fie că vorbim despre afectarea tranzitului intestinal care poate să meargă până la ocluzie intestinală, dar se poate ajunge inclusiv la complicații rapid amenințătoare de viață, cum ar fi de exemplu abdomenul acut chirurgical prin apariția peritonitei, datorită unei perforații, de obicei în regiunea sau în zona în care există tumora respectivă. Care sunt semnele pe care le trecem cu vederea de obicei și la ce ar trebui să ne uităm mai atent? Adică să spunem la melenă, la scaunul cu sânge sau la... Asta zic, aia deja este o complicație. Adică în momentul în care pacientul se prezintă cu o exteriorizare vizibilă a unei sângerări digestive, este clar că acolo a apărut o complicație. Adică dacă vorbim de cancer, tumora respectivă a început să sângereze. Fără îndoială că nu este specific neapărat cancerului, adică sângerări digestive există foarte multe, exact. Greu este cu atât mai mult cu cât hemoroizii, de exemplu, și tumorile de rect inferior pot să meargă mână-mână. Adică pacientul cu hemoroizi poate să aibă cancer și pacientul cu cancerul de rect uneori determină apariția hemoroizilor. Da? Și atunci investigația potrivită este colonoscopia în general? Adică ce ar trebui să facem ca și investigație? Aș zice că de multe ori este bine ca să ne ducem un pic către începuturile medicinei. Pentru că multe din cancerele astea ar fi putut fi diagnosticate pe baza cunoștințelor de acum 20, de acum 30 de ani, dacă în tot acest lanț al serviciilor de sănătate am face ce trebuie încă de la început, adică din medicina primară, din profilaxia primară, începând de la medicul de familie. Da. Medicul de familie are multe pârghii și posibilități de a diagnostica un pacient, de la analizele pe care le poate face și pe care le poate recomanda pacienților, la cunoașterea istoricului fiecărui pacient, al familiei, da? Încărcarea genetică pe care o prezintă fiecare dintre pacienți. Lucrurile, dacă s-ar face așa, poate că am reușit să diagnosticăm mult mai repede multe din aceste cancere. Pentru că un tușeu rectal sau un tușeu vaginal poate să-l facă și medicul de familie. Adică îl înveți în facultate la materia care se cheamă semiologie, adică încă din anul 3.
Da, nu ești primul medic care spune lucrul ăsta și pare că toată lumea este la unison privind rolul medicului de familie în prevenție. Da, asta le spun studenților încă din prima oră de chirurgie pe care o am cu ei. Că nu trebuie să se facă chirurgi, dar trebuie să știe patologia chirurgicală, pentru că în diagnosticarea patologiei chirurgicale foarte important este să nu ajungă pacientul să fie diagnosticat într-un spital venind cu salvarea cu o complicație mai mult sau mai puțin severă. Ce investigații, deci semnele, spui că de multe ori afecțiunile astea sunt asimptomatice, da? Adică Tocmai asta zic, că și cele care sângerează de obicei, cele care sângerează vizibil, mai frecvent nu sunt cancere. Cele care sângerează invizibil, adică ocult, alea sunt mai frecvent cancere. Ăsta este motivul pentru care nu trebuie să așteptăm să vedem că sângerăm, pentru că am zis, sângerările vizibile, de obicei astea, melenă, hematochezie, poate chiar vărsături cu sânge, hematemeză, toate lucrurile astea nu apar în contextul cancerului. De obicei sângerarea din cancer, din tumori, este limitată, este ocultă, este în cantități mici, repetată, pe care pacientul nu o observă. Da? Ăsta este motivul pentru care singurul test de screening posibil pentru cancerele digestive este acel test care detectează sângerarea ocultă în scaun, adică un scaun care aparent este normal, acest test arată dacă are eritrocite în el. Care este testul care trebuie făcut? Are diverse denumiri, Guaiac test, FOB în engleză, test de sângerare ocultă, se găsește în orice farmacie în principiu. În farmacie adică poate să și-l facă oricine acasă. Bun, deci... Dar medicul de familie cu atât mai mult ar putea să facă la pacienții pe care îi încadrează în categoria de risc crescut pentru cancer colorectal sau pentru cancer gastric, acolo unde există un istoric familial important sau pacienți pe care el îi știe, de exemplu, că au anumite patologii care reprezintă, care reprezintă boli premaligne sau patologii din acestea borderline și care trebuie urmărite. Sigur. Deci spui că se găsește în farmacie, asta este o informație foarte importantă. Ce cere omul de la farmacie când se duce? Test pentru sângerare ocultă în scaun. Bun, test pentru sângerare ocultă în scaun, este foarte bine pentru urmăritorii noștri să știe acest lucru. Ca să știe în română cum se numește și orice farmacist știe ce să-i dea dacă el va cere un test. Și se poate face acasă și așa vă dați seama dacă aveți o sângerare ocultă în scaun, adică ceva nedetectabil, chiar dacă nu aveți niciun simptom. Exact. Corect? Este un test de screening. Asta nu înseamnă că dacă testul ăsta este pozitiv, avem cancer. Trebuie să știm foarte clar lucrul ăsta. Nu, dacă testul e pozitiv, avem o sângerare ocultă. Exact, avem o sângerare ocultă, dar măcar știm, pentru că alte teste de screening, din păcate, nu sunt aplicabile. Da? Pentru că a găsi un test de screening pentru o anumită patologie înseamnă că acel test să fie și sensibil și specific. Mai mult decât atât, el trebuie să coste puțin ca să poată fi aplicat la populația generală și încă o caracteristică foarte importantă, trebuie să fie acceptat de către pacienți. Da? Adică să nu fie invaziv, să nu fie chiar jenant sau de altă natură. Adică e foarte greu să convingi pacienții să facă toți colonoscopie. Și mai este încă o calitate, încă o caracteristică foarte importantă, aceea că el trebuie să dureze puțin și să necesite puține resurse ale serviciului de sănătate. Că nu poți să trimiți tot pacienții la colonoscopie plătită de stat, pentru că ea costă enorm. Ai nevoie de o grămadă de doctori. Nu poate doctorul, adică nu ai suficienți doctori ca să faci screening în toată populația cu endoscopie sau colonoscopie. Timpul este foarte mare, dar o colonoscopie poate să dureze și 30-40 de minute, mai ales dacă ai de luat și biopsii. Dar cine dorește să-și facă aceste investigații la privat? Ce tip de investigații recomanzi și la cât timp? De exemplu, o endoscopie și o colonoscopie se fac la cât timp? Teoretic se face una de control atunci când ne apropiem de
perioada sau de vârsta cu incidență maximă a cancerelor digestive, care din păcate a scăzut foarte mult în ultima perioadă. Ea era undeva după 55-60 de ani, acum vreau să zic că probabil media este undeva sub 50 de ani. Sunt foarte mulți pacienți cu cancere digestive cu vârste tinere. Însă, măcar atunci când ne apropiem de zona asta, aș zice eu undeva la 50 de ani, ar trebui făcută o colonoscopie și o endoscopie. De control. De control. Și în funcție de rezultatul acestora, spațiem restul investigațiilor ulterioare. Că dacă nu avem nicio leziune suspectă sau nicio leziune în general, da, dacă aceste investigații sunt complet curate, atunci nu este nevoie să facem mai devreme de 3, 4 sau 5 ani următoarea colonoscopie. Însă dacă există polipi, dacă există diverticuli, dacă există alte aspecte suspecte ale mucoasei care au trebuit biopsiate, chiar dacă ele la momentul respectiv sunt benigne, da, și se dovedesc a fi benigne, ele necesită monitorizare. Am văzut că diverticulita sigmoidală în mod specific este foarte răspândită în ziua de astăzi. Da. Cred că, nu știu, te întreb, oare lipsa fibrelor din alimentație și faptul că mâncăm mâncare ultraprocesată? Da, pentru diverticule aș zice că asta este, dar diverticulita este, sau diverticuloza mai bine zis, pentru că diverticulita înseamnă deja o complicație a stării de fapt care înseamnă prezența diverticulilor. Dar prezența diverticulilor, fără îndoială că e aproape ubicuitară la pacienții peste 70 de ani. Adică vârsta se asociază direct proporțional cu apariția diverticulilor. Ceea ce înseamnă că nu doar asta este, dar e clar că atunci când ai diverticul la un pacient mai tânăr, și slavă Domnului că am operat și pacienți tineri cu diverticulită, 40-50 de ani, pentru că la ăștia evoluează cel mai prost diverticulita. La ăștia tineri. Și să fie alimentația? Este alimentația, dar e recunoscut faptul că este alimentația. Alimentația ultraprocesată, fără suficiente lichide, lumea nu mai mănâncă tradiționala ciorbă, supă, toată lumea sare peste felul ăsta trecând direct la mâncărurile hiperproteice, destul de puține fibre, pâinea albă nu prea are foarte multe fibre. Și probabil și puține prebiotice, adică de tip borș. Da. Nu? Adică dacă nu mai mâncăm mâncare gătită. Iaurturi naturale nu prea mai găsim. Da, totul este procesat și hiperprocesat. Bun, și revenim la colonoscopie și endoscopie, facem în jurul vârstei de 50 de ani. Dacă nu avem simptome și probleme care să ne trimită mai devreme la aceste investigații, în jurul vârstei de 50 de ani spui că dacă nu avem nicio problemă, dar acel test de sângerare ocultă poate să și-l facă oricine oricând. Oricine oricând, testul de sângerare ocultă care se găsește la farmacie. Care se găsește la farmacie. Și în momentul în care acesta este pozitiv, este obligatoriu ca să continui atât cu endoscopie cât și cu colonoscopie investigațiile necesare. Vreau să te întreb, oare aceste sângerări oculte, în momentul în care îți faci hemoleucograma și vezi o scădere a hemoglobinei și a formulei, oare este și ăsta un semn că este posibil să pierzi undeva? Primul lucru în momentul în care cineva și-a luat aceste analize, doar că aceste analize, repet, sunt mai greu de obținut decât un test de sângerare pe care ți-l poți face acasă, la fel ca un test de sarcină. Adică așa este, dar uite, nici eu n-am știut că există așa ceva, de asta ne-a iluminat, cum îmi place să spun, deci întotdeauna invitații mei ne luminează cu știința lor și ne spun ce trebuie și ce găsim, lucruri de care noi nu știam. Dar analizele uzuale de sânge pe care le recomandă și medicul de familie, știu eu, oamenii și le fac de 2 ori pe an, nu știu de câte ori sunt decontate, o dată de 2 ori pe an, astea și le face practic oricine care este asigurat. Dar și dacă nu ești asigurat, tot te duci să-ți faci o hemoleucogramă, că te cere oricine. Dar ar putea și acolo să fie un semn. Mulți cărora le teamă de ACE și nu prea să duc să-și facă nici măcar analize, da.
Dar și acolo, dacă vedem deci o scădere a hemoglobinei, este un semn că ceva se întâmplă fără doar a că avea acest test poate pune în evidență înainte de a apărea anemia. înainte de a apărea anemia. Pentru că fiind o sângerare ocultă, este mică și repetată. Un aspect foarte important pe care vreau să-l subliniem din ceea ce ai spus este că multă lume spune, Dom'le, sunt anemic, trebuie să-mi iau mai multe vitamine. Iată că această suspiciune de anemie, sunt anemic, nu înseamnă neapărat că trebuie să iei mai multe vitamine, ci trebuie să controlezi dacă cumva ai o sângerare ocultă. Asta și e primul lucru. Ar în trebui să screening-ul mergi la anemiei, farmacie, primul lucru este să observi dacă există vreo pierdere pe undeva. și abia apoi să hotărăști Fără îndoială, că ești sau anemic și îți trebuie ar niște trebui vitamine. să completeze analizele hematologice și să constați din ele cam despre ce anemie vorbim. Pentru că anemia asta care apare prin pierderi repetate este o anemie cu anumite caracteristici, o anemie hipocromă, microcitară, dintr-o formulă, dintr-o hemogramă completă în care ni se dau toate investigațiile, adică inclusiv volumele celulare, cantitatea medie de hemoglobină, da? Toate lucrurile astea pot să ne spună nouă despre ce anemie e vorba. Dacă mai completăm și cu o sideremie care ne arată că fierul este scăzut, atunci, și care se asociază inclusiv cu anemia asta prin pierdere, da? Prin pierderi mici și repetate, atunci fără îndoială că avem suficiente motive ca să continuăm investigațiile pe această direcție. Anemiile care sunt datorate unor deficite de vitamine, cum este deficitul de vitamină B12, sunt mult mai rare. Nu am zis că nu sunt posibile, fără îndoială, doar că vitamina B12 e mai dificil de analizat. Adică e o analiză care în general costă mai mult, nu o fac toate laboratoarele, nu poți să o faci la orice laborator de cartier. Da. Titrarea B12 în sânge. Da. Bun, foarte, foarte prețioase aceste informații vis-a-vis de acest test de la farmacie de sângerare ocultă și bun, am stabilit când trebuie să facem investigațiile de control. Bănuiesc că imagistica o facem la recomandarea specialistului și numai după ce a văzut toate aceste analize preliminare. Nici nu se poate altfel. Și nici nu se poate altfel, deci nu ne ducem noi la CT, RMN și mai știu eu ce, doar așa că hai să vedem, poate trebuie avem să existe sau nu o recomandare fără îndoială. Trebuie să existe o recomandare și ceva de căutat, adică doar specialistul după ce ai făcut aceste analize preliminare, doar specialistul poate să spună, dom'le, vreau la RMN să văd un anumit segment, o anumită zonă, un anumit, pentru că altfel nici medicul de imagistică nu știe ce să caute, el poate să facă segmente din absolut tot tubul digestiv, dar trebuie să știm unde ne Așa uităm. este, și ei se orientează de obicei de unde primesc trimiterile, de la ce specialitate, fără îndoială că probabil sunt un pic mai atenți și mai scrupuloși dacă trimiterea vine de la un oncolog, dacă trimiterea vine, eu știu, de la un chirurg, poate că de asemenea sunt destul de atenți. Acum, știți cum e, oricine poate să recomande până la urma urmei un CT sau un RMN. Dar zic eu că mult mai important ar fi ca până acolo medicul de familie să facă ceea ce ține de el, adică să consulte pacientul, să-i facă un tușeu rectal, să îl întrebe dacă a scăzut în greutate, dacă are poftă de mâncare, dacă nu cumva s-a modificat ceva în apetitul lui, cum de exemplu fobia de carne, care poate să apară la un moment dat, poate să fie asociată cu un cancer digestiv, special cu cancerul gastric. Sunt cancere digestive care se asociază cu scăderea ponderală. Da, cele mai frecvente cancere digestive, și anume cancerul colorectal, nu se asociază de cele mai multe ori cu scăderea ponderală. Majoritatea pacienților sunt supraponderali. Și oare sunt mai predispuși cei supraponderali la a face acest tip de cancer colorectal? Da. Iarăși mă duce cu gândul la că alimentație, fără îndoială. Alimentația, lipsa fibrelor, pentru că atunci când ești supraponderal, cu siguranță nu cred eu că mănânci o cantitate extraordinar de bună de fibre. Clar că nu mănânci sănătos în primul rând, că altfel n-ai ajunge supraponderal. Asta e evident, dar și faptul că o nutriție sănătoasă care include fibre nu prea este pe placul supraponderalului în general. Nu prea e pe placul nimănui, că cui ar place să mănânce numai orz și secare. Da.
Bun, deci în cancerele colorectale nu e neapărat să scadă în greutate, pacientul în celelalte tipuri da, și spuneai, detaliază-mi un pic, că e foarte interesant, deci fobia de carne apărută ca urmare a unui apărută din senin poate senin, să semnifice ceva pentru un medic, pentru deci, altcineva poate să nu semnifice nimic. Fără ca omul să simtă ceva, adică să Exact. se simtă rău când mănâncă Da, carne? până atunci îi plăcea carnea și dintr-o dată, domne, de o vreme nu mai pot să mai mănânc carne, nu știu, nu mai îmi place. Nu, deci fără un motiv evident, fără niciun motiv pur și evident, simplu. poate să fie un simptom indicator. valoros. Pentru cancerul gastric, cumva? În special pentru aceste cancere care asociază și scădere ponderală, cancerul gastric, cancerul pancreatic. Acest podcast este despre cunoaștere în oglinda fermecată a infinitelor răspunsuri posibile la întrebarea sinelui fiecăruia dintre noi. Și dacă nu este așa? În cancerul pancreatic am auzit persoane care s-au confruntat cu acest tip de cancer de cap de pancreas, de exemplu, dar pare a fi inoperabil și pare a fi o tumoră invazivă. Este așa sau... Nu neapărat. Chirurgia a avansat foarte mult. Chiar și la noi în țară sunt centre de excelență pentru chirurgia pancreasului și care la ora asta fac operații laborioase, inclusiv cu rezecții vasculare, adică multe din cancerele care până acum erau nerezecabile sau considerate nerezecabile, acum pot fi rezecate. Din păcate, toate lucrurile astea, din păcate spun, n-au îmbunătățit foarte mult prognostic. Adică supraviețuirea se pare că nu a fost atât de mult influențată de aceste tratamente mult mai invazive, mult mai, bine cuantificate. Dar ce influențează supraviețuirea? Din păcate, până acum nu am găsit. Pentru Schimbarea cancerul modului de viață? Din păcate, supraviețuirea nu poate să o influențeze. Odată ce ai un cancer pancreatic, lucrurile sunt cam rezolvate, adică nu prea mai poți să spui că poți să rezolvi mare lucruri din alimentație. Ai fi putut, poate, să faci lucrurile astea înainte. Atunci toată lumea ar vrea să schimbe ceva, dar din păcate este cam târziu. Pentru că în momentul în care tu vrei să schimbi ceva, nu o să te lase medicul oncolog, de exemplu, să schimbi, pentru că el are nevoie în continuare tu să ai un regim hiperproteic, pentru că tot ceea ce îți dă va distruge din țesuturile tale. Și o scădere ponderală în cursul unui tratament a chimioterapiei e o condiție suficientă ca să întrerup tratamentul. Pe lângă alte complicații doar pe care în chirurgia sânului, spunea doamna doctor Irina Mateiș, doar în tumorile de sân, doar acolo există riscul de a te îngrășa și acolo nu este nicio problemă dacă slăbești înainte de tratament. Dar mai ales în tumorile tubului digestiv, acolo... Chimioterapia pentru sân e cea mai ușor acceptată și cu cele mai puține complicații. Complicațiile acolo sunt mai degrabă de natură neurologică. Dar la tubul digestiv, fără discuție, pacientul nu trebuie să scadă în greutate sub nicio formă, pentru că nu poate să suporte o combinație de 3 chimioterapice care se dau simultan. Da. Adică e destul de greu ca organismul să suporte 3 otrăvuri date simultan în condiții în care el nu se hrănește corespunzător și nu are un suficient aport proteic, pentru că toate aceste chimioterapii produc un catabolism intens. Deci oricum va pierde topește masă musculară, mult. Se topește tot. Pacienții care în urma intervenției chirurgicale, de tubul digestiv vorbim, trebuie să se hrănească prin stomă, da, fie ileostomă, fie gastrostomă. Acolo se folosesc acele preparate concentrate, gata preparate, într-un raport optim de nutrienți, da? Și care, din punctul meu de vedere, la acești pacienți ar trebui suportate de stat. Și nu sunt în acest moment? Nu, deloc. Cu siguranță, sigur că ar trebui suportate de stat, nu știam, de aceea te-am întrebat. Și costă mult. Adică este ca și când ai mânca în fiecare zi la un restaurant de lux în oraș. Și ei săraci doar toarnă câte 500 de mililitri sau 1000 de mililitri pe un tub. În general, pacienții
cu stomă, în urma intervenției chirurgicale, revin, se reface tractul intestinal? De obicei când se fac stome de alimentație nu prea discutăm de acest aspect, mai ales la pacienții neoplazici. De obicei efectuarea chirurgicală a stomei este o intervenție de tip paliativ, în care noi oferim doar suportul pacientului ca să poată să suporte tratamentele ulterioare, chimioterapie, radioterapie, pentru că în toate aceste situații primele efecte ale radioterapiei, de exemplu, sunt creșterea în volum a tumorii prin edem, creșterea fiabilității tumorii care poate fi lezată de trecerea bolului alimentar, de exemplu. Și atunci pacienții nu se vor mai putea alimenta. De aia de multe ori noi nu trebuie să așteptăm până când pacientul nu se mai poate alimenta. Atunci facem aceste intervenții paliative tocmai pentru a preîntâmpina întreruperea unui tratament din cauza unei disfagii complete, adică din cauza apariției acestei imposibilități de a mai înghiți, de a mai mânca. Da? Nu trebuie să ajungem acolo, pentru că în momentul în care ajungem acolo deja se produc dezechilibre metabolice importante, pentru care trebuie timp să le reechilibrăm. Adică nu putem să-i punem stoma pacientului și mâine să înceapă chimioterapia. Nu, îi punem stoma, trebuie să-i dăm să mănânce, ori în timpul ăsta tumora se va dezvolta dacă noi nu facem nimic, nu reușim să facem niciun tratament. Pentru că în general aceste proceduri chirurgicale paliative se fac pacienților care nu pot fi operați radical, nu pot fi operați în limite oncologice sau cu viză oncologică. Iar cei care pot fi operați, de exemplu, un cancerul colorectal. Acolo e altă discuție. Acolo nu sunt doar paliative stomele. Acolo multe dintre stome pot fi repuse în tranzit. Da. Asta spun pentru că în multe situații sau principala complicație a cancerului colorectal, din fericire zic, pentru că ar fi fost mai rău să fie alta, din fericire este ocluzia intestinală. Și ocluzia intestinală poate să apară chiar în stadii nu foarte avansate ale cancerului. Pacientul care se prezintă cu ocluzie intestinală pentru o tumoră colorectală poate să nu aibă metastaze, poate să nu aibă invazie limfovasculară și poate doar să aibă o tumoră care a strâns un pic lumenul, da, în care s-a blocat un fecalom pentru că nu se mai destinde peretele în zona respectivă unde este infiltrat tumoral, dar este tratabil. Da? În aceste condiții este foarte important ca în momentul în care se stabilește diagnosticul de ocluzie intestinală să putem avea și un diagnostic etiologic. Este foarte important și am avut destul de furcă de-a lungul timpului cu investigațiile imagistice, da, care, obișnuindu-se cu ceea ce făceam noi înainte, că orice ocluzie intestinală pe care o vedeam pe o radiografie o băgam în sală și o operam și vedeam acolo despre ce e vorba, paradigma se schimbă. Nu mai ai voie să faci lucrurile astea. Da? Sunt spitale cu anumite competențe, spitale cu alte competențe. Adică spui că nu mai ai voie să faci chirurgia de investigație? Adică să vezi... Nu, dacă nu ai investigații suficiente poți să o faci, dar trebuie să te limitezi strict la rezolvarea complicației și atât. Da? Și pentru că altfel riști să îi micșorezi pacientului șansele de supraviețuire. Și atunci cum vedem? Deci care este analiza care vede, de exemplu, tumorile colorectale? La radiografie le vedem? Nu, la CT. La CT. Toate ocluziile intestinale trebuie investigate prin CT, cel puțin abdominopelvin, dar de obicei atunci când bănuim un cancer ar trebui să diagnosticăm torace, abdomen, pelvis, da? Pentru că decât să-i faci o radiografie și un CT, mai bine îi faci un CT cu o singură expunere, da? Cu toate cele 3 segmente, că oricum trebuie să-i faci, dacă îl bagi în operație, tot trebuie să-i faci o radiografie. Pe undeva sau mai este ceva. Pentru că dacă e vorba de cancer metastatic, chirurgia nu mai are niciun beneficiu din punct de vedere oncologic. Din contră, poate să-i scadă foarte mult șansele de supraviețuire a acelui pacient dacă la un pacient, de exemplu, metastatic, noi vrem să ne apucăm să-i facem o operație radicală pentru că nu știm că e metastatic. Și acolo e de primă linie chimioterapia, nu? La cele metastatice. E de primă intenție și de cele mai multe ori unicul tratament, unica opțiune.
care se poate încerca. Iar pentru asta există diverse posibilități, pentru că în momentul în care ai un pacient metastatic, dar care a făcut o complicație, și să știți că și metastazele astea pot evolua foarte mult timp asimptomatic. Adică nu trebuie să ne mire faptul că pacientul e metastatic, dar a venit printr-o complicație locală, cum ar fi, de exemplu, obstrucția mecanică a colonului. Da? Nu ar trebui să ne mire lucrul ăsta. O parte dintre acești pacienți, așa cum am spus, au doar invazie locală, alții au deja metastaze. Tratamentul este total diferit și ceea ce trebuie să facă chirurgul în sală este total diferit la unul față de celălalt. Scintigrafia osoasă se folosește doar ca investigație pentru metastazele osoase? Scintigrafia osoasă, da, că de-aia zice osoasă, dar scintigrafia în general este o investigație care se poate folosi pentru multe alte multe alte aparate și sisteme, cum ar fi, de exemplu, scintigrafia hepatică pentru căile biliare, scintigrafia tiroidiană pentru tiroidă, limfoscintigrafia pentru drenajul limfatic. Este asta o investigație mai amănunțită, adică de făcut ulterior, sau este pe aceeași linie cu CT, RMN? Indicațiile de obicei sunt din ce în ce mai limitate, cel puțin de când a apărut PET-CT-ul, indicațiile scintigrafiei sunt din ce în ce mai limitate. Pentru că PET-ul acoperă într-o singură investigație mai multe aspecte ale scintigrafiei. Și probabil că nici nu... Adică la PET poți să vezi și metastaze viscerale, poți să vezi și metastaze ganglionare, poți să vezi și metastaze osoase. Adică pe aceeași investigație, altfel ar fi trebuit să faci 3 scintigrafii diferite. Deci când te-ai referit mai devreme la CT ca prima linie dacă o recomandă specialistul, te-ai referit la PET-CT sau la CT normal? Nu, CT-ul normal. Pentru pacienții care vin în urgență nu se face. PET-CT-ul nu se adresează niciodată urgențelor. PET-CT-ul este doar pentru evaluarea extensiei sistemice a unei boli la un pacient care trebuie să înceapă sau care este suspect fie de metastaze, fie de boală evolutivă, dacă el a fost deja tratat și există suspiciunea că boala a reapărut sau a recidivat în altă parte. CT-ul cu o substanță de contrast sau nativ? Nu, obligatoriu cu substanță de contrast. Obligatoriu cu substanță. Pentru ocluziile intestinale, de exemplu, unde am lucrat eu în Irlanda 1 an de zile și făceam și gărzi de urgență, deși eu m-am dus pentru chirurgia sânului acolo, dar eram obligați un weekend pe lună să facem și să acoperim și garda de urgență în spitalul respectiv, care era un spital universitar regional. Și acolo, de exemplu, imagistul, dacă nu-i dădeai pacientului 1 litru de substanță de contrast dizolvată în lichid, nu-ți făcea CT. Noi păi stai așa că varsă, dacă varsă nu poți să-i faci, nu-ți fac CT. Da? La noi te rogi să-ți facă cineva o CT cu substanță de contrast. La unii care nu varsă și n-au ocluzie intestinală și tot este această reticență. Fiecare sunt cu protocoalele lor, ca să spun așa. Dar acolo n-a trebuit să stau să conving pe nimeni că dacă am o ocluzie intestinală și trebuie să intru cu ea în sală, nu am voie să fac un CT înainte. Cum mi se spune aici de multe ori. De ce ai nevoie să știi? Că tu oricum trebuie să-l operezi. Da, trebuie oricum să-l operezi, doar că eu trebuie să știu dinainte ce îi fac, aia sau aia. Pentru că indicația este diferită la un pacient metastatic față de un pacient non-metastatic. Și care crezi că este motivul pentru care se întâmplă acest lucru aici? Poate pentru că ar costa mai mult pe linie de asigurări sau... Au și ei dreptate. Pe de o parte, pentru că într-adevăr sunt foarte aglomerate spitalele și mai ales spitalele mari de urgență sunt foarte, foarte aglomerate. Și volumul de muncă este foarte mare și volumul de investigații imagistice este foarte mare. Pentru că un spital de urgență are, gândiți-vă, toate specialitățile. Ori ei nu fac doar CT de burtă. Acolo vine neurochirurgia cu CT-uri de cap, RMN-uri de cap, CT-uri, că RMN-urile nu se fac în urgență. Eu știu, vine ortopedia iarăși cu CT de bazin sau mai știu eu de ce. Deci motivul ar fi lipsa de timp, aglomerația sau da, mai degrabă, și costurile? Mai degrabă lipsa de timp, lipsa de personal, sindromul ăsta de burnout despre care vorbește toată lumea. Eu sunt ferm convins că cei care lucrează în spitale universitare de urgență, care sunt spitalele cu flux continuu, sunt
foarte predispuși la așa ceva. Da, desigur, dacă sunt din ce în ce mai aglomerați cu Da. fel și fel de situații, toată lumea, asigurată sau neasigurată, Și se duce la urgență. Și toată lumea vrea la centru. Și toată lumea vrea la centru. Pentru că, din păcate, spitalele din provincie, nu vorbesc de cele județene care mai au câte ceva. au și medici foarte buni și au și posibilități. Din păcate, sunt foarte multe spitale care au secții de chirurgie, dar care nu prea fac nimic. Spitale orășenești, spitale de provincie. Nu că n-ar putea, repet, nu vrea nimeni să se ducă acolo, că ei săraci încearcă să pună la dispoziție și am văzut și manageri foarte sufletiști și doctori foarte sufletiști care ar vrea să facă, au și cu ce, vor să investească, au convins administrația locală să investească, dar nu se duce nimeni. Medicii nu vor să se ducă acolo. Deci medicii? Da. Medicii nu vor. De ce crezi că nu vor? Încă nu mi-am dat seama de ce. Părerea mea este, și s-ar putea aici să-mi fac foarte mulți dușmani, părerea mea este că din cauza sistemului de învățământ. Foarte mulți rezidenți, după ce termină rezidențiatul ăsta de 6 ani, nu se simt safe să se ducă undeva și să fie singuri. Aha, și preferă atunci să lucreze... Preferă să nu, decât să ajungă, eu știu, din primul an sau în al doilea an în procese și în acuzații de malpraxis și mai știu eu, sau eu știu, bătuți de unii pe la camera de gardă, mai știu eu pe unde. Probabil că de teama asta preferă să nu facă lucrul ăsta. Pentru că trebuie să înțelegem că e mare diferență între cineva care a terminat rezidențiatul și rămâne într-un spital de urgență și care are la dispoziție toată logistica spitalului și toată experiența colegilor și așa mai departe, și alta este momentul în care cineva a terminat rezidențiatul, nu știi câte operații a făcut de unul singur, da? Să-l trimiți undeva unde îi vine o urgență, îi vine un cancer colorectal, el poate n-a operat niciodată un cancer colorectal în viața lui, da? Și lucrurile astea sunt, din păcate, se întorc împotriva pacienților. Da, spune-mi, te rog, mă refer aici în principal la chirurgie, că nu pot să zic în alte domenii, zic eu că spitalele și cele din provincie sunt destul de acoperite. Problema majoră este cu chirurgia, pentru că dacă vă uitați, inclusiv la rezidențiat, nu mai ia nimeni chirurgie. Chirurgia se ia pe ultimele locuri și nu se ocupă locurile. Adică chirurgia fiind considerată mult timp regina specialităților chirurgicale, chirurgia generală, a ajuns să fie cenușăreasa medicinei în general, doar a specialităților chirurgicale. Păi da, dar... Pentru că și medicina de familie se ia înaintea chirurgiei. Mai devreme sau mai târziu tot la chirurgie ajungem, vrem nu vrem, adică este foarte căutată această specialitate. Dar nimeni nu a stat să caute cauzele acestea. Părerea mea este că aceste cauze sunt tot în sistemul de sănătate și în sistemul de învățământ care se ocupă de pregătirea viitorilor chirurgi. Crezi că diferă ca sistem, nu ca sistem, hai să spunem ca învățare pentru studenți? Crezi că diferă situația de acum vis-a-vis de chirurgie față de acum 10 ani? Adică s-a schimbat ceva în modalitatea în care ei sunt învățați materia, mai ales pentru această specialitate? Din păcate nu. Și ar fi trebuit să se schimbe, pentru că chirurgia e cu totul alta. Chirurgia de acum nu mai seamănă în niciun caz cu aia de acum 20 de ani sau 30 de ani. Și ei învață încă metodele de acum 10-20 de ani? Nu e vorba că le învață, e vorba de, da, teoretic asta fac. Practic depinde foarte mult de cei pe lângă care stau, de clinica unde lucrează. Deci cei care vor să facă mai mult de Dar atât în această gândiți-vă că majoritatea rezidenților vor să se ducă în spitale mari, în centre de excelență, unde se operează chirurgie laparoscopică de vârf, unde se operează chirurgie biliopancreatică. Ori acolo nu există posturi pentru ei. Da? Ei se vor duce într-un spital de provincie unde primele operații vor fi apendicită și hernii, pe care ei nu le-au văzut niciodată în Fundeni, de exemplu. Ați înțeles? Dacă el a stat 6 ani
într-un spital de excelență, într-un institut, da, care este nișat pe anumită patologie, ce să facă omul ăla când se duce într-un spital de provincie și acolo are 90% pacienți cu hernie, cu varicocel, cu hidrocel, cu varice, cu Deci, lucruri pe care el ar putea să le facă. Deci dacă un rezident vrea să se specializeze, va trebui să meargă fie într-un centru universitar, dacă vrea să se specializeze într-o chirurgie modernă, da? Adică spitalele mari iau foarte mulți rezidenți pentru că au nevoie, că au volum mare, îi pun la muncă, îi pun la treabă, îi călăresc, dar nu îi pregătesc pentru ceea ce va urma, că ei nu o să rămână în spitalul ăla. M-ați înțeles? Aici e problema sistemului. Am înțeles. Că nu toți vor face transplant hepatic când pleacă, când termină rezidențiatul de 6 ani. Eu știu că poate toată lumea ar vrea să facă lucrul ăsta, dar nu toți o să facă laparoscopie de vârf. Nu toți o să facă, eu știu, chirurgie oncologică. Ai făcut transplanturi hepatice? Nu. Și nici nu voi face vreodată pentru că nu sunt pregătit și nu am această competență. Adică asta vă Te-am zic. întrebat pentru că Eu am cunoscut pe cineva învățat care s-a chirurgia operat într-un în spital Franța. unde nu se opera ficat. Mhm. Ca atare am și eu limitele mele. Da, și da. nu m-am dezvoltat pe treaba asta, că n-aveam cum să ajung vreodată la performanțele celor care doar asta fac. Da, păi asta spuneam, am o cunoștință care s-a operat și a făcut transplant de ficat în Franța. Adică din patologia hepatică operez și eu câte ceva și mai ales ceea ce se poate opera laparoscopic, dar nu pot să spun că m-am băgat în chirurgia oncologică a ficatului așa Am înțeles. abrupt, în niciun caz. Vis-a-vis de ce discutam mai devreme, că indiferent ce ai schimbat, chiar și în alimentație, spun și eu de multe ori că nu poți să schimbi într-o lună că gata, sunt bolnav, ce ai mâncat greșit 20 de ani și nici să faci minuni. Dar ce ai recomanda ca și alimentație pentru a preveni cât se poate de mult aceste afecțiuni ale tractului gastrointestinal? Ce fel de alimentație, ce mâncare gătită, știu eu, verdețuri, crudități, fibre, ai vreo recomandare? Dacă citești cel puțin teoretic ce predăm și noi la studenți în patologia asta oncologică, vei constata că anumite alimente care sunt protectoare pentru colon sunt factori de risc pentru stomac și invers. Adică nu știu în ce măsură poate cineva să se protejeze doar din alimentație. Sincer să fiu, nu cred, pentru că am văzut oameni care au fost foarte echilibrați din toate punctele de vedere și totuși au făcut cancer. Adică e clar că nu avem cum să facem lucrul ăsta. Dar asta nu înseamnă că dictonul ăsta mens sana in corpore sano nu trebuie să ne bântuie pe toți. Dar toți ar trebui să înțelegem că e important nu numai pentru a ne feri de cancer, e important pentru a ne feri de boli cardiovasculare, da, care sunt principala cauză de deces peste tot în lume. Da? Și acolo e mai ușor să ne ferim. Acolo e mai ușor să prevenim ateroscleroza, ateromatoza vasculară printr-o dietă corespunzătoare decât să prevenim cancerul. Aici lucrurile nu sunt foarte... Cât la sută în tipurile astea de cancer, de tub Dar fără îndoială că gastrointestinal? tutunul, de exemplu, pentru cancerele de superioare, de esofag, de tub digestiv superior, esofag și stomac, e un factor de risc important. Deci fumatul. Da. Da. Dar nu e important pentru cancerul de rec neapărat. Cât la sută este predispoziția genetică în dezvoltarea acestui tip de cancere de tract gastrointestinal? Cât Predispoziția contează? 5-10%? genetică trebuie dovedită. Din păcate noi încă nu putem nu avem, cum să zic eu, o cercetare foarte bine pusă la punct astfel încât să ne axăm și pe aceste aspecte. Sunt foarte puține locuri în care se poate face o cercetare de genul ăsta în care să testăm genetic toți pacienții cu cancer. Da? Dar e mai uite, complicat. de exemplu, în tumorile Deci este foarte mulți bani în cercetare ca să poți face lucrul ăsta. În tumorile stromale, da, acolo
ăsta e un tip de cancer mai rar. Da. Și înțeleg că există o predispoziție genetică destul de importantă. Faptul că mutațiile genetice sunt răspunzătoare de apariția unor celule care o iau rasna, asta nu înseamnă neapărat că există o predispoziție genetică. Deci nu e o anumită formă a genei, de exemplu, predispoziție KIT, genetică, genei ba KIT, da, ca să este o zicem mutație a genei KIT, fără îndoială, dar numai că mutația asta a genei KIT nu se moștenește de la unul la altul, ca să zicem că e vorba despre o predispoziție genetică. Asta întrebam. Deci ea se întâmplă efectiv în exact. organismul. Nu s-a constatat că n-a fost de la naștere tumorile astea, așa exact, și... că mutațiile astea se moștenesc. Nu se moștenesc. Sunt alte mutații care se pot moșteni, altele sunt sindroamele genetice care pot să ducă la cancer, da, și care majoritatea dintre ele se manifestă prin apariția inițială a unor tumori considerate benigne, cum este polipoza adenomatoasă familială, care în 100% din cazuri se transformă în cancer. 100% din cazuri? 100%, da? Este considerată boală premalignă, dar de fapt unicul tratament este să scoatem tot segmentul care are polipi. Uneori asta duce la colectomie totală, de exemplu. În situația în care trebuie să scoți, da, prin intervenția chirurgicală, rezecarea unei porțiuni din tubul digestiv. Și asta cu polipoza adenomatoasă este genetică. Am întâlnit o familie în care au fost 7 frați, din care mai trăiește doar o fată și un băiat care era, când am vorbit eu ultima dată, era deja cu metastaze, cu un cancer colorectal dovedit și inoperabil. Fata e singura care trăiește, din 7. Da? Pentru că a fost singura care a vrut să-și facă operația, care a vrut să meargă până la capăt și să facă colectomie totală încă de la început. Spune-mi, te rog, deci... Pentru că asta înseamnă colostomă definitivă. De cele mai multe ori. Deci obligatoriu. De cele mai multe ori poate să însemne colostomă definitivă. Există și posibilitatea de a face un rezervor ileal, de a păstra canalul anal, dacă pe zona respectivă nu sunt polipi. Există aceste posibilități destul de limitate, ca să spun așa. De asemenea, rectocolita ulcerohemoragică, care este o boală destul de răspândită. De asemenea, se poate ajunge la colectomie totală și la colostomă definitivă. Avem cu ce, în cazurile pe care le-ai întâlnit, ai cu ce înlocui porțiunile din tubul digestiv? Adică să spunem că trebuie rezecată, nu știu, o mare parte din colon sau cu totul? Sau se poate înlocui cu ceva? Transplant de intestin sau de tuburi de orice organ digestiv nu prea există în afară de ficat și, mă rog, se mai discuta despre pancreas, dar rezultatele sunt neconcludente. Dar singurul transplant dintre organele digestive care s-a dovedit a fi eficient și a cărui indicație s-a lărgit în ultima vreme, inclusiv la pacienți neoplazici, adică a căpătat noi valențe în care, în anumite condiții foarte stricte și foarte bine standardizate, inclusiv cancerul hepatic. Hepatocarcinomul are indicație de transplant. Da? Acela care nu poate beneficia de intervenție limitată, în sensul că e deja multifocal. Spune-mi, te rog, în tipurile astea de cancer, rata de supraviețuire la 5 ani, cam cum stăm aici? Adică în cancerul tractului gastrointestinal. Nu stăm mai rău decât alții. Nu este mai rău, nu? Decât în alte tipuri de cancer. Acum depinde, din punct de vedere al tratamentelor nu stăm mai rău, adică rezultatele terapeutice și la noi sunt la fel ca la alții, dar probabil că la noi sunt mai multe, sau supraviețuirea, dacă luăm per total, este mai mică, pentru că noi diagnosticăm mult mai multe cancere în stadiile 3 și 4 decât 1 și 2, față de alte țări care probabil au programe de screening și care diagnostichează mai multe în 1 și 2 decât 3 și 4. Fără îndoială că speranța de viață sau supraviețuirea de lungă durată sau supraviețuirea liberă de boală este un deziderat mult mai ușor de obținut pentru stadiile incipiente decât pentru stadiile avansate. Imposibil aproape pentru stadiul 4. Deci în stadiul 1 și 2, dacă să spunem că persoana descoperă din timp la investigații problema asta, are șanse să se vindece, să se facă bine, Și în stadiul 3 are șanse să se vindece și să se facă bine.
Acum, cu unele mici excepții, sau mă rog, ele însele sunt niște excepții probabil, și cancerul colorectal în stadiu 4 poate beneficia de supraviețuire libere de boală destul de lungi. Există situații, repet, foarte bine standardizate, cu niște indicații foarte clare, în care și pentru stadiu 4 de cancer colorectal există intervenții chirurgicale cu viză de radicalitate, da, sau cu viză curativă. Adică poți să rezolvi și metastazele hepatice și tumora în același timp sau simultan, dar cu rezultate bune și cu viză curativă. Pentru că majoritatea cancerelor digestive nu e posibil lucrul ăsta. Singurul în care este posibil este cancerul colorectal. Da? În care metastazele hepatice nu mai sunt în toate situațiile atât de o perspectivă atât de sumbră. Da? Și avem destule personalități chiar din lumea noastră publică care au avut o supraviețuire foarte lungă cu cancere colorectale descoperite sau cu evoluție spre metastaze. Da. Unde te consulți la privat? Unde te pot găsi urmăritorii noștri și persoanele interesate care În doresc? privat consult în mai multe locuri. Te rog să spui pentru urmăritorii noștri. La Spitalul Royal Hospital, unde am și cele mai multe intervenții chirurgicale, la Spitalul San Confind din Poiana Câmpina, unde am cele mai complexe intervenții chirurgicale, acolo beneficiez de sprijinul unei echipe extraordinar de sufletiste, care am reușit să facem performanțe mari în chirurgie, iar sunt într-un proiect cu Afidea, unde sperăm să reușim până la urmă să dezvoltăm și partea asta de spitalizare și de intervenții chirurgicale oncologice. Am început așa destul de timid cu sânul, probabil că în viitor vom putea să facem și alte tipuri de intervenții chirurgicale în afară de patologia mamară. Deci, dacă vor să se programeze, programările se pot face online, da, la consultație la tine? Pot să mă găsească și pe mine pe site-ul meu, Dr. Grădinaru. Dr. Grădinaru? Da. Bun. Și acolo au și adresă de e-mail, au și telefon. Am un telefon special în care ofer inclusiv consultații gratuite pe WhatsApp. Adică deci pacienții pot să trimită dosare și să le dau o soluție și bineînțeles să le spun dacă ce au făcut până acolo este ok și ce ar mai fi nevoie și eventual să programăm și o consultație. Eu prefer să lucrez mai degrabă așa decât cu consultații programate. Bun, pentru că deci asta înseamnă să mă transform mai mult în consultator decât în operator. Și mi-e mai greu. Deci pentru urmăritorii noștri, domnul doctor Grădinaru Sebastian, poate cel mai convenabil, da, este să căutați pe site Dr. Grădinaru, da? Da, unde și acolo aveți și un număr de telefon unde puteți să-mi dați mesaje. Primul mesaj va fi automat trimis de un robot, dar după aceea puteți să scrieți care este problema și în cel mai scurt timp posibil vă voi răspunde. De obicei nu mai târziu de o săptămână, dar pot să răspund uneori chiar și în aceea zi dacă văd că lucrurile... Și dacă este cazul, atunci domnul doctor vă programează pot să îi îndrum spre altceva, doar că din păcate sunt foarte mulți pacienți și nu pot să le răspund tuturor. Sunt foarte mulți care mi se adresează în cu totul alte specialități. Am înțeles. Deci specialitatea domnului doctor este chirurgia oncologică în principal. Da? Dar și chirurgia generală, adică orice alte gastrointestinal, tumorile gastrointestinale și chirurgia sânului, da. Și chirurgia ginecologică, fără îndoială. Adică și chirurgia oncologică ginecologică. Deci în aceste domenii de expertiză, ca să nu consumăm timpul domnului doctor cu întrebări din alte domenii de expertiză, am precizat clar care sunt domeniile dumnealui de expertiză. Așadar, nu ezitați să beneficiați de experiența domnului doctor Sebastian Grădinaru, de calitatea actului medical și, nu în ultimul rând, de empatia cu care
da, nu pot să mă abțin să nu repet, empatia cu care tratează toți pacienții și toți oamenii care se îndreaptă către dumnealui. Dragule, îți mulțumesc că ne-ai iluminat cu știința ta. Mulțumesc. Îți mulțumesc că ne-ai dat niște indicii foarte prețioase, cum ar fi inclusiv acel test de la farmacie despre care habar n-aveam și sunt convinsă că majoritatea lumii habar nu are. Deci testul de sângerări oculte. Să știi că mai sunt încă multe lucruri de discutat despre Vorbim. despre oncologia digestivă. Și te aștept cu dragă inimă ori de câte ori poți și ai timp să mai discutăm pe marginea acestui subiect. Sigur, eu vă mulțumesc. Sper ca să fie adus, eu știu, niște informații utile pentru ascultătorii tăi și să poată beneficia fiecare, să poată să mă și găsească dacă au ceva de întrebat. Am ales varianta asta ca să fie și în beneficiul meu și în beneficiul pacienților, pentru că altfel mă trezesc la consultații cu pacienți care plătesc o consultație de 400-500 de lei și pe care nu pot să-i ajut cu mai nimic. Așa și eu pierd timpul și ei pierd timpul. Și atunci, pentru a eficientiza un pic acest aspect, pot să-mi trimită să folosească numărul de WhatsApp pentru a-mi trimite documente scanate, CT-uri, MN-uri, consulturi, decizii terapeutice de comisii și așa mai departe, în care eu îmi voi susține opinia și în cazul în care este nevoie și de ajutorul meu, fără îndoială că pot să programez pe acești pacienți la consultație. Îți mulțumesc mult pentru ceea ce ești și pentru ceea ce faci pentru oameni în general. Vă mulțumesc mult și eu.